Eu nu zic că nu trebuie să alegi după bani, dar la schimb dai timp, ani. Apoi să-mi zici la bătrânețe cu ce monedă cumperi altă tinerețe. E dansul banilor, am învățat cât doare când au cumpărat și suflete ce n-au fost de vânzare. Că dansul banilor te face să nu mai asculți povestea unui om doar pentru că o spune desculți. Dacă trăiești doar pentru bani, sufletul în faliment. O viață întreagă tot aduni, dar parcă tot nu-i suficient. Dacă iubirea pentru bani, bani în lumea ta e sentiment, ajungi în viața ta absent.